Stați pe loc, ai Silent Infractorul s-a întors. Astăzi, oameni buni, vom concluziona cazul Danny Den. După cum veți observa, îl am pe Danny Den în beciul meu ținut-o static. Iar astăzi, oameni buni, vreau răscumpărarea. Vreau banii din partea lui Nociv pentru a-l elibera pe Danny Den. Pentru că Danny Den este o static. Uitați-vă la el. După cum veți observa, mi-am luat o nouă armă și anume cuțitașul magic se numește această armă. Și de asemenea costumul meu de infractor. Iar astăzi am aflat niște informații de la niște surse externe, cum că Noci va da târcoale pe plotul meu și va veni să investigheze treaba. Așa că, oameni buni, dacă vreți episoade de genul cu roleplay-uri, nu uitați să apăsați acolo butonașul de like, oameni buni, un subscribe și un clopoțel ar fi foarte, foarte apreciat. Și Danny Den, ce faci? De ce? Taci din gură. Taci din gură. Haideți să trecem la roleplay. După cum puteți observa, așa arată beciul unde, practic, Danny Den este închis. Ce te uiți, Danny? Că nu înțeleg, ce te uiți? Nu-ți place noul beci? L-am amenajat doar pentru tine, Danny. Nu înțeleg nimic din blocul ăsta, cum sunt blocurile astea. Ce vrei? Vrei să-ți... Stai așa să închid redorul. Vrei să-ți-l prezint? Păi, Danny, special pentru tine l-am făcut. Uite, cu prietenii tăi preferați păianjenii. Am auzit că îți plac foarte mult. Dar coșmarul vieții mele. Dar îți place masca pe care ți-am luat-o măcar? Gen? O apreciezi? Bă, nu prea văd prin ea, e oribil. Dani, crede-mă că dacă o să primezi bani frumoși pe tine, ești liber, poți să te duci acasă. Dar până atunci, ce zici de lama scuțită de la acest cuțitaj magic, așa îi zic eu? Te rog. Stai liniștit că nu fac nimic, Dani, dar uite, vezi chestia asta? Probabil ai spune că e o roșie, nu? Da. Ei bine, nu e o roșie, e un buton. Și știi ce se întâmplă dacă apăs pe butonul ăsta? Vezi tot TNT-ul ăsta de sub tine? Ce? Vrei să-l vezi aprins? Fac orice, Silent, te rog. Dani, stai liniștit. Bă, n-am asemenea intenții. Singura mea intenție e să vină Nociv, polițistul corupt, și să-mi dea bani frumoși pe tine, Dani. Și după mai scap. Dar până atunci poți apreciezi blocul, lăcașul ăsta frumos. Dacă nu te superi... Ce? Tu-mi zici să stau liniștit și am tot TNT-ul ăsta sub mine, pot să explodez. Bă, Dani, nu se întâmplă nimic dacă n-a pus butonul ăsta. Adică dacă n-a pus butonul ăsta. Dacă nu-ți dă Nociv banii, adică dacă nu a, pe dacă nu-mi dă Nociv banii, dacă nu-mi dă Nociv banii, nu stai seama că dire cu flit de stilo, nici mai stau cu butonul. Ce? Adică, Dani, eu zic să ai grijă. Ok, acum dacă nu te superi, mă duc să mai văd ce... Nu te uita, hai, că nu vreau să-mi vezi tu ieșirea. Oricum ești legat de scaun, okay. Deci n-ai ce face. N-am, băi. Ok, hai, întoarce, nu te uita, hai. Fără comentarii. Uite-mă. Hai că mă duc până afară, BRB. Da, fraților, deci întorci? E, da, mă întorc, stai liniștit. Ideea e că am eu aici o ieșire secretă pe care nimeni nu o știe și nici n-aș vrea să o știe cineva. Și de felul următor: dacă Nociv vine și eu am auzit că o să vină, eu o să-i cer suma de 200 de nosoși. Eu zic că e o sumă destul de ok. Și desigur să mă lase să scap. Mă rog, nu știu ce caut eu pe străzile mai CD cu costumul ăsta pe mine, dar e cam periculos, sincer. Hai, mă, că mi-e milă de Dănuțu, să-i aduc și lui două ochi, să mănânce și el două ochiuri. Ce aș mai putea să-i aduc să mănânce și el? Dani, ți-e foame? Eu am grijă de el, da. Ce vrei, să fac două ochi? Două ochiuri. Da, sigur. Ok, perfect, ok. Chiar nu mai am bun, de loc. Ok, ok. Vrei și o bere? Da, chiar vreau. Ok, ți-aduc și o bere și cu niște pâine, că n-ai cum ochiuri fără pâine, adică să întingi acolo în zeama aia. N-ai cum. Orice mor okay. De foame, nu mai pot, n-am mâncat de două. Săracul Dani moare de foame. Ok, bun. Hai să lăsăm pe Dani. Bă, Nociv pare... Hai, te rog, îmi poți arunca mai repede. Băi, Dani, vrei să apăs pe butonul ăsta? Ia, hai, calmează-te. Hai că ți-am adus aici meniu, ca regele, fii atent. Deci, vrei toți banii, poți să fac asta. Nu, frate, nu, stai așa că ți-am adus aici de mâncărică, că am grijă de tine, Dani. Chiar dacă ești o static, eu n-am nimic cu tine, să știi. Și cu sfor, nu mă pot mișca, what? Bă, le mănânci tu, nu știu cum le mănânci. Ia acolo două ochiuri, ia o berulă, ia cu niște pâine și ia și niște varză și ia și niște castraveți. Wow, chiar e consistent o mâncare asta. Păi, zic, Dani, să ai acolo meniu, să nu zici că te-am maltratat, Doamne ferește, Doamne, nu, chestii de genul. Doar sunt legat de TNT, atâta. Bă, ce are, mă? Bă, fii atent, Dani, ia pasă pe roșia asta.
Nu, am explodat amândoi dacă ai face asta cu mine aici. Da, aici ai dreptate. Dani, mi-e somn, o să mă culc. Ție ți-e somn? Da, nu mai pot, sunt disperat. Bă, Dani, sincer, chiar îmi pare rău că nu ți-am pus un pat acolo, gen, pe bune. Chiar îți pare rău? Da, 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 eu acum o să dorm, Dani, o să stau ca boss-ul în pat, mamă, ce bine stau, Dani, pat. Mamă, tu știi ce relaxant e să dorm, Dani? Wow, deci, bă, trebuie să încerci, gen. N-am dormit de două zile. Trebuie să încerci, cum Dani. Cum poți să dorm? Wow, deci ce... Salteaua asta, wow, nota 10, n-ai ce să-i zici, gen, pe bune. Oh, bine că am o berulă măcar, că atunci când o să mai supărat. Bai, bagi berulă, ha? Bagi berulă, nebunule, ce ești? Închid ochii și imaginez că sunt pe o insulă. Da, da, da. Bă, Dani, actually, bă, peisajul ăsta chiar seamănă cu insulă, gen, efectiv, e chiar foarte frumos afară. Și o să mă duc să dau o tură dacă nu te superi. Mă rog. Nu o tură foarte mare. Domnul ai silent, stați acolo pe loc. Nu, nu mișcați. Ajutor, ajutor, ajutor. Nu, nu mișca. Nu, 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 ajutor. Nu, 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 taci, taci din gură, taci din gură. Nociv, nociv, nu, taci din gură. Dani, dacă, nociv, deci dacă intri sau tragi, detonez, în momentul de față am în aici, am peste 2000 de TNT-uri. Nociv, dacă tragi, am detonat toate TNT-urile. Ok, n-am armă în mână și doar mă apropii să vorbim. Vreau să te văd, vino să te văd. Uite, n-am armă în mână. Arată mâinile. Ok. Uite. Okay. N-am armă în mână. Ok. Și dacă tu scoți arma, voi fi și eu obligat să o scot. Nu, no, nu, sunt TNT-uri. Da, okay. Sunt TNT-uri și dacă, uite, vezi ce am eu în mână în momentul de față? Ce crezi că am eu în mână? O roșie? Un măr? Greșit. Pare a fi o roșie într-adevăr, dar este un buton ce detonează tot ce vezi tu aici. Așa că ai grijă. Deci este un detonator în formă de roșie. Da, ai grijă. Ai asta grijă. E ilegal. Ai grijă, okay. Nociv. Și vezi asta? Ajutor. Asta da. Numesc eu cuțitașul magic și dacă te mai apropii mult, s-ar putea să știi tu. Bun, okay. Ce vrei de la deci, mine? În primul rând, aș dori să vorbesc cu Dani de în 2 secunde dacă se poate. Zi, Dani, poți să vorbești. Nociv, nociv, sunt aici, a capturat de două zile. Mi-a dat de mâncare, am o berulă în mână. Dar sunt pe angene aici. Nociv, ok, Dani, ești rănit, văd sânge acolo, ești rănit. Nu e rănit, n-am pățit nimic. Nu i-am făcut absolut nimic. Dani, ți-am făcut ceva eu? Lasă-l pe Dani să răspundă. Dani, ți-am făcut eu ceva? Te-am maltratat nu. Eu cumva? Nu. Vezi, Nociv? Nu am făcut nimic. Ok, văd o rană mică acolo. Dar probabil nu este. Nu contează, Dani. Te poți mișca, încearcă să-ți miști picioarele, mâinile. Se poate mișca, e doar legat de scaun și de mâini și de picioare. Sunt și cu sfor, nu mă pot mișca. E ok, Nociv, n-a pățit nimic, gen. Domnul Silent, am o întrebare pentru dumneavoastră. De ce faceți asta? Cu ceva greșit, Dani? Ok, spuneți. Domnule Nociv, v-aș răspunde în momentul ăsta, dar dacă nu vă supărați, pentru binele dumneavoastră și pentru binele lui Dani Den, mă duc puțin 2 minute, trebuie să vorbesc cu cineva la telefon, rămâneți aici, vorbiți cu Dani, eu 2 minute, deci 2 minute, doar 2 minute, pentru binele vostru, okay. Ați face bine să așteptați, gen 2 minute. Ok, Dani, ești în regulă? Zim sincer, acum e momentul în care poți să-mi spui, nu știu unde e el, nu știu ce face. Sper să-mi iasă. Mamă, deci dacă nu-mi iese... Deci, bă, fii atent, vreau să spun o singură chestie, m-a furat... Îi pun satărul la gut! Îi pun satărul la gut! Ok, m-a furat de 60 de nasoși și în afară de asta m-a pus să fur din bancă și... Nociv? Și dar ce are cu tine? În momentul ăsta... Nu știu ce am făcut... Ai satărul la gât, Nociv. Dacă nu sari în gaura asta... Eu zic să sar totuși. Okay. Hai, te rog. Bravo, bravo. Bun, în momentul de față ai satărul la gât. Nu mișca, nu faci mișcări buruște, aruncă orice armă de pe tine. Orice. Armă, am o singură armă, arma poliției, arma albastră, sigur, o să ți-o dau. Sigur e singura armă? Promit că nu am altă sigur armă, e... promit. Ok. Da, okay. Pe controlatea. Okay. Poți să verifici. Ok, ok, nicio problemă, nicio problemă. Nociv, te-aș ruga frumos, uite, în caz de orice, o să te leg la mâini, nu la picioare, la mâini. O să te leg la mâini. Ce? Ca să legi nu poți să... Nociv? Tași din gură, Dani, te-am întrebat ceva. Ok, Dani, te rog frumos să... Dani are o berulă în mână. Da, dar omul gen e, are o adicție. Dani, o să te scot de pe scaun. Op, așa, hai jos. Așa, bravo, du-te în colț. Oricum ești legal la mâini și la picioare, deci de-abia poți să te miști. Și Nociv, te invit pe tron. Hai, ușor. Ok, dar nu-s rege? Nu, nicio problemă. Silent, știi că ceea ce faci tu în momentul ăsta... Nu mă interesează, Nociv. Nu mă interesează, știi de ce te-am chemat aici? De fapt nici măcar nu te-am chemat, tu ai venit. Dar știi de ce te afli tu aici? De ce?
mai degrabă, de ce se află Dani aici? Vrei să-mi spui tu mie că informația pe care am primit-o a venit tot de la tine sau ce vrei să insinuezi? Nu neapărat de la mine, dar de la un bun prieten de-al meu, Nociv. Totul a fost plănuit. Eu te-am adus aici deoarece eu vreau din partea ta 200 de nenusoși pentru a-l elibera pe Dani Den. Dani Cât? Den, 200 de nenusoși, nu, ce v-ai auzit foarte bine. Cât? 200. 200. Dar ce vrei să spui că Dani valorează doar 200? Glumesc, ok, foarte mulți bani. Ok, ok. Foarte mulți bani. Dani e aici din alte motive de ale noastre. Nu cred că aș vrea acum să discutăm despre chestia asta. Treaba e simplă. Te-a legat acum la mâini, te-a legat de scaun, deci nu mai poți să scapi, cel puțin așa cred eu, dacă ești magician, cred că poți să scapi, dar nu cred că e cazul. Treaba e în felul următor, eu acum cu Dani o să plec la o plimbare, o să plecăm puțin mai exact la poliție. Unde? Unde plecăm? La poliție, Dani, la poliție plecăm, Dani. Stai un pic. Zi. Deci, în primul rând, ce vrei să faci cu mine, de ce rămân aici, de ce sunt înconjurat de TNT-uri, dacă explodează astea, cât timp nu ești aici și nu-ți mai dă bani? Păi tu o să rămâi aici până rezolv eu o treabă cu Dani Den, pentru că trebuie să plecăm puțin din oraș, trebuie să fugim puțin din oraș, nu foarte mult timp. Dar îți dai seama că șeful, Q-Sanity, șeful poliției, îi și el pe zonă, dacă vă vede, știți că el nu știe absolut nimic și va trage direct. Deci eu vă propun ceva. Ia, ce propui tu? Eliberați-mă. Și o să mergem împreună, rezolvăm totul, îmi dai arma înapoi, îți promit că poliția mai City îți dă 200 de năsoși okay. Și totul o să fie în regulă. Nu. Ok. Dar ce se întâmplă acolo, ca o voci? Hopa! Ce e acolo? Alo, Silent, te-am auzit? Alo? Da, Q-Sanity, tot în regulă, sunt aici cu... E ok, sunt cu Nociv, filmăm ceva. Nociv, ce faci? Facem un vlog, da, facem un vlog. Facem un vlog, așa, adevărat. Da, facem un vlog, da. Da, e și Dani, da. Nu-i nimic, poți să pleci, pa. E tot în regulă, Q-Sanity. Pa. Nu, ce îți spără capul dacă zici ceva. Tu l-ai chemat? Ce caut ăsta aici? Nu l-am chemat eu, dar de frică nu i-am zis adevărul, că gen, băi, știu că ai detonator, că ai armă. Da, foarte bine, ai jucat foarte bine acolo, dar ce caută el aici? Nu înțeleg. Păi, ai văzut că te-am ajutat, sunt de partea ta. Da, zici bine, hai că ești cam suspect, Dani, hai să mergem. Nociv, revin imediat. Ok. Hai Dani, hai să mergem. Nociv, dacă te întreb ce face, merge să frumă mașina poliției. Hai Dani. Stai ușor. Ce? Hai. Bă, ușor. Dezleagă-mă. Ok. Ce se întâmplă? Hai Dani, hai pe aici. Ok, hai pe aici. Hai că vin, am un control. Stai. Nu e nimeni. Nu e nimeni. Blocuri în fața mea, sunt super speriat. Hai. Ești legat de mine. Nu o să mor, Dani. Hai, ești legat de mine. Hai repede. Fii atent. Mamă, dar nu că n-am încredere. Unde vrei să mă duci? Fii atent. Hai către secție, dar fugi efectiv către secție. Fugi. Ok, fug. Dacă ne întâlnim cu Insanity, nu știi nimic, efectiv. Fii atent. Te urci în mașină cu mine și nu spui nimic. Dacă ai spus, ai murit. Ok, gata, nu spun nimic. Dacă strici sau ceva de genul, ai murit. Ok? Mamă, merge să furăm mașina poliției. Dacă e Insanity pe aici. Hai Dani, hai. Mă lovesc de card. Hai repede. Mamă, dacă e Insanity pe aici. O să scap. Taci. Hai, urcă. Bun. În momentul de față te-am legat de mâini, Dani, te-am legat de orice, nu mai poți să scapi, nu poți să sari din mașină. Nu mai pot să mă mișc. Bun. De câteva zile. Mamă, ce bine mă simt că a putut să mă mișc, okay. Să mișc un pic picioare. Dani, taci din gură, ideea e în felul următor. Insanity cred că știe că erai în beci, Nociv știe că erai în beci, deci trebuie să schimb locul. Tu nu o să mai stai în beciul ăla, din păcate, Dani, din păcate pentru mine și din păcate pentru tine. Tu din nou captiv? Nu, o să stai altineva, schimbăm locul unde stai, ok? Deci nu se întâmplă nimic, okay. Pentru că în momentul de față locația unde erai tu e compromisă. Aia e singura problemă, okay, înțelegi? Okay. Deci, uite, ce spune să stai sub acvatic, gen? Cum sună asta? Ok. Fii atent, Dani. Sub acvatic, da, stai o secundă. Okay. Mamă mia, secunde. Cât de ușor l-ai omorât. Ai văzut pe aia în genul ăla? Da. L-ai putea fi tu, Dani, deci te rog să fii atent. Ca să nu spui că sunt rău, ai berulă, da? Îți dau și mâncare, da. Să ai mâncare, frate, da, să mănânci, da. Să faci mațul gros. Bun, și fii atent. Dăm două secunde, stai așa, trebuie să complotez puțin cu natura, stai așa. Mamă, deci fiți atenți, las pe Dani aici, după momentul ăla Nociv îmi dă banii, îi spun unde-i Dani și gata, aia e faza.
gata, s-a terminat șmecheria. Ăștia se împușcă între ei, ce fraieri. Dani, tu sper că stai acolo, da? Deci, practic, las pe Dani aici, mă duc la nociv, îmi dă 200 de nănsoși, îi zic că, bă, frate, Dani, în momentul de față e ascuns undeva, dacă nu dai de 200 de nănsoși, am apăsat pe roșii și a murit. Și, practic, când dă bani, zic unde-i Dani și eu am scăpat, fraților, gen, cam asta e faza. Ok, dar hai să fac și eu fence-urile astea, că vreau să fac niște fence-uri, să leg de fence, gen. Ok, bam. Mamă, ce dau mă ăștia în mine? Ok. Bun, Dani, fii atent. Te-am legat de fence-ul ăsta, tu rămâi aici, ok? Da. Bun. Hai că te-am lăsat, acum dacă nu te superi, mă duc și eu, că trebuie să am să iau vreo 200 de nănsoși pentru tine și după o să vină nociv să te recuperezi, ok? Ok, Silent. Ai vreun telefon, ceva pe tine, cumva? N-am absolut nimic. Am doar, uite ce am. Am ouăle, am pâinea, asta okay. Și perea. Bine, ok, bine. Hai. Te-am lăsat. Salut. Te rog, salut. Încarci-te cât mai repede. Dar nu mă întorc eu, o să vină nociv după tine. Bun, fraților, ok, în momentul de față nu știu nimic de Danny Den, decât dacă mă întreabă nociv, dacă mă întreabă Insanity, nu știu nimic de Danny Den. Dar, practic, eu acum trebuie să obțin 200 de nănsoși de la nociv, îi zic unde e Danny Den și eu am scăpat. Eu cred că așa o să funcționeze. Bă, sunt al naibii de curios ce face nociv, sincer, adică omul meu nociv chiar, bă, nu știu ce proroc să aibă lumea că mă vede cu mașina asta în fața curții, dar având în vedere că nu cred că patrulează nimeni pe aici, eu zic că e destul de ok. Sunt foarte curios ce face nociv, gen. Chiar sunt foarte curios. Ok, hai să vedem. Nociv, nocivane! Nociv? A scăpat! Cum a scăpat? Nu, că spar tot. Cum a scăpat nociv? Nociv, ești acolo? Nociv! Hai, nociv! Cu avionul! Oh my, am încurcat-o. Cum a scăpat nociv? Oh my... Trebuie să mă duc după Dani. Cum a scăpat nociv? Nu mai merge mașina, nu merge să intru mașină! Ajutor? Oameni buni, se întâmplă ceva ciudat. Nociv a scăpat și nu înțeleg cum. Trebuie urgent să mă duc după Dani. Cred că Dani m-a mințit și de fapt avea telefon. Deci dacă Dani avea telefon, oh my god. Deci dacă Dani avea telefon, holy. Mamă, nu e ok. Firai, cum a scăpat nociv? What? Ce e aici? Stai o secundă, ce e asta? Wait, what? Ok, mă rog, nu contează. Deci cum a scăpat nociv? Trebuie să mă duc de urgență la Dani Den. Deci cum a scăpat nociv? Mamă, trebuie să fac întoarcere din 12 mișcări. Oh, ia uite-l! Nociv! Nociv, vezi că... Omul meu s-a dus, gen. Ok, nu e ok. Uite-l cum zboară deasupra mea! Nociv, nemernicule! A, se duce la Dani, a? Ok, nicio problemă, fraților, nicio problemă. Silent, mișca! Nu mișca! Gata! Nu mișca, stai acolo, în momentul ăsta nu mai ești. Gata. Te omor instant. Nu trage. Mă apropii de tine. Te leg de mâini și de picioare. Gata. Bun, ești legat de mașină, nu te miști din locul ăsta. Dani, ești în regulă? Da, te rog, rupe aici lanțul ăsta, să poți să rupe toată chestia asta. Rup lanțul iubirii, ta-na-na-na. Cum ai reușit, mă, nociv nebunul? Bine, bravo. Cum am reușit? Nu l-ai percheziționat pe Dani, avea telefonul asupra lui. Eram sigur. Și a reușit să-mi dea coordonatele pentru că avea locația activată. Avea și armura la mine și banii, okay. Și buletinul normal. Okay. Domnul asta Silent, în momentul ăsta te ridic, te pun în mașină, în spate, ești legat. Dani urcă în stânga, eu o să urc în dreapta și hai la secție. Se poate, mă. Halde. Uite, mă, că lumina zilei. Bă, Dani, da și masca jos, ok, în momentul ăsta toată lumea tace, Dani spune dacă ești bine. Sincer, nu am destul de deschidratat, am avut noroc cu perula. Ok, o să avem grijă. Silent, pentru ceea ce ai făcut o să avem mult de discutat. Ducem cât putem de repede la secție și ai câteva capete de acuzare în momentul ăsta. Răpire, răpire de polițist. Hai să vedem ce se întâmplă cu tine.
Nu mai zic nimic, o să afli mai multe în noua carceră specială pentru tine, Silent. Ah, ok, ok, what? Ok. Hai, Dani, intră. Lasă tu, opa, aruncă aia din mână. Da, am da, ceva ne ce se întâmplă acolo? Q-Sanity, ajută-mă puțin, te rog. Haide aici. Oh, nu, Q-Sanity, nu, Q-Sanity. Pe ce se întâmplă? Am reușit să-l prind pe Silent după ce l-o răpi pe Danny Dan și m-o răpi și pe mine. Atunci când ai venit, eram de fapt răpit, dar nu puteam să spun absolut nimic. L-ai electrocutat? Să învețe minte, l-ai electrocutat? N-am reușit încă. Te rog, ocupă-te de Danny, pentru că el a fost răpit și cu siguranță va depune plângere împotriva lui Silent. Iar eu cu Silent... Demisia! Așa, bravo, în momentul ăsta, dacă încurci ancheta... Bravo, Tiner, bravo, bine, bravo, bravo, bravo. Ok, Silent, vino cu mine. Danny, rămâi cu Q-Sanity, depui plângere cu el. Acum, vă rog să mergeți un pic mai departe, loc, doar să nu ne încurcăm. Ia un loc. Nu, că vă aștept să terminați. Ok, nocivi. Silent. Silent, te rog, coboară aici, nu fă mișcări bruște. Bravo, Sinner, bravo! Te rog, bravo, de Sinner, bravo, de Sinner, bravo, Sinner, bravo! Nu stai bravo. Cu armă la mine, că mi-e... Ok, ce, unde Silent. Da. Taci din gură, în momentul ăsta, explică-mi cum ai putut să răpești un om, să mă răpești pe mine, da, Q-Sanity? Cred că este timpul să vedem în exclusivitate noua noastră pușcărie pentru cei mai delicvenți. Silent, ia un loc pe acest trapdoor și nu, momentan trebuie să dau niște declarații. Momentan o să mai discut puțin cu el și după aia o să stea acolo. Nu prefer asemenea tratament. Știi ce, Q-Sanity, am eu grijă de el, uite-te un pic la mine, am eu grijă de el. Bravo, bravo. Așa, vreau, poliția mai City e cea mai forță. Da, poliția mai City, da, adevărată față. Suntem doar noi aici, sunt niște camere totuși, nu încerca să faci vreo mișcare bruscă. Mă, tu vrei să... Nu pot să dau jos, dau locuiesc, bam, bam. Nocii, tu vrei să spargi camerele? Nu, le-am închis, o să se șteargă tot ce se întâmplă aici. Se aud aia, nu mai mi-aud gândurile. Vă rog frumos să mergeți un pic mai încolo, pentru că am de discutat ceva cu Silent. Hai, Silent, deci... Bă, Nocif, de ce ai oprit camerele? Cu asta voiai tu să mă tai, nu? Cu asta voiai tu să mă tai, nu? Cu asta voiai tu să mă tai, mă, șobolane. Dacă de acum încolo mai faci o mișcare greșită în fața poliției, o să stai 24 de ore nemișcat în carceră. Acum, da, vino puțin aici să discutăm ceva. Hai mai în față, mai în față. Nu, o să mor dacă cad. Ești... O să mor. Nu, o să mor. Chiar mor, chiar mor. Stai okay, să mă mai regenerez. Ok, acolo liniștit. Și... Mamă, Noci, mi-ai dat de mai julit aici și eu chiar am stat să fac antrenorațul ăsta. Hai un pic aici, te rog frumos. Au! Așa. Au! Ok. Au! Acolo vei sta din momentul acesta o oră, dar discutăm. Eu voi veni la ușa celulei tale, așteaptă-mă puțin. Noci, de ce faci asta? Măcar am WC-ul. Fraților, am fost prins, s-a terminat șmecheria, nu mai sunt șmecher. Nu neapărat să-ți raportez, hai mai. Mă, dar ideea să vezi ce bătaie îți dau când ies de aici. Domnul, nu mai, că oricum aveți o oră la carceră. Da. Deci, da, dacă cumva... Pe băieții aia. Nu-i nimic, se duc mai încolo acum. Okay. Dacă cumva nu declare tot ce s-a întâmplat... Nu pot să vorbesc cu tine, serios. Ok, o să intru, dar ai grijă că am arma pregătită. Dacă cumva nu declari absolut tot ce ai făcut în momentul ăsta. Dacă mă minți cumva o să fie grav. Nociv. Dacă nu mă minți, îți dau o jumătate de oră doar în penitenciar și 10 năsoși amendă. Doar atât. Dacă ești sincer cu mine. Nu prea mai am bani. Și trebuie să vorbesc. Dani, pleacă-mă de aici. Nociv. Suntem la interogatoriu. Dani, așteaptă puțin, te ajută cu Sinner. Forța Sinner. Ok. Deci, Nocivane? Da. Ai vrea să declar deci acum tot, nu? Și da. Nu-i băga în seamă, vorbește că se aud încet oricum. Bun. Bă, Nociv, știi ceva? M-ai prins. Recunosc, bravo, ești maker, ești bazat, ești numărul 1. Ce-ai pățit? Bă, Dani, pleacă mă că îți rup capul. Nu mai amenința că se mărește sentința. Băi, Nociv, eu l-am răpit pe Dani din cauza unor motive personale. Că n-am mai intrat. Vreau să le știu. Că n-am mai intrat și îndatoram mie niște năsoși, sincer să fiu cu tine. Înțelegi? Ok, deci aveau datorie, cam de cât? Ceva mic, 10 năsoși. Dar am zis, băi, okay, bun. De ce să nu fac eu din ăștia 10 năsoși 200? Și hai să-l răpesc, să-l iau o static, să îl chem pe polițistul Nocivanu și să cer răscumpărare 200 de năsoși ca să-i dau drumul. Practic ăsta a fost planul meu și acum ți-am zis cam tot, adică ce mai vrei. Ok, am mai observat ceva dubios în casă și vreau să fii sincer cu mine. Cred că am microfoane și camere de luat vedere în casa mea. Știi ceva despre asta? Dacă mă ajuți, o să țin cont. Nu știu nimic despre asta, sincer. Nu știi nimic. Ok, bine. Nu, chiar nu știu.
Da, o să-i pun, stai. Cred că sunt urmărit ori de tine, ori de mafie, oriceva se întâmplă. Nu. Dacă e pe parcurs să mai apare ceva, gen să aflu eu niște informații, că eu aflu informații de la multe persoane din MyCity, înțelegi? Dacă e să mai aflu ceva informații, te anunț. O să-i pun camere în casă lui Nocin. Atunci, te declar vinovat de răpirea mea, răpirea lui Dani Den și practic jaf, că mi-ai luat arma. Ok, bun. Pentru asta, eu o să te țin aici 30 de minute. Poate pentru bună purtare poți scăpa mai repede, nu dreptate, se știe. Dreptate! Dani, imediat vin și vorbesc și cu tine, te rog frumos. Dacă cumva se mai repetă în următoarele zile să mai faci vreo fără de lege și dă-ți cagula aia jos de pe față, că mare pum ce ții, așa bun, să te văd și eu pe tine. Dacă ai arme ilegale, acum te perchiziționez, ai arme, ceva la tine. Am asta. Ok, bun, se confiscă, să nu cumva să puteți evada. Aveți cumva pistol, știu că aveți permis de portare, mă bucur că n-ați folosit arma. Nu am folosit în scopul acesta permisul de portare. Ok, nu o să se confiște permisul pentru că n-ați folosit arme de foc. Bun. Stați aici jumătate de oră, mai aveți de spus ceva? Ești tare. Și 10 năsoși, mi-i dați acum sau mai târziu? Pentru amendă. Ți dau mai târziu. Ok, o să ți dau. Banii înapoi. Pleacă, mă, Dani! Ia uite-l, mă! Zi-mi, te rog frumos, partea ta de adevăr, că nu știu cine minte, cine spune adevărul, așa că... Aș putea să-i vadesc cumva de aici? Vreau să văd cum putrezește în închisoare, dar până atunci... Mamă, n-am cum să spargă asta. Mamă, cred că sunt aici închis pe viață. Mamă, poate... Cu 50 de năsoși am fost curat. Cu cine vorbești, mă, Dani? Poate poți să ghicezi codul. De 10 năsoși din bancă au lipsit din cauza lui pentru că m-am pus... Care fura din bancă? 96. Ok, 96, are suficient 30 de minute totuși. Deci ai fost 0000 cu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aoleu, nu știu parola. 9, 5, 6, 3, 2, 8, 0. Fraților, te rog. Cred că o să rămân aici momentan, pentru că nu știu, 96, 9, 3, 5, 4, nu știu parola. Era 9, la un moment dat. Nu vine să cred că nu știu parola. Bă, oricum n-aveam de unde să știu. Dar cred că o să rămân aici ceva timp. Domnul Silent, aveți un vizitator. A? Cine mă vizitează? Cine acum spatele gratilor? Mamă, salut, ce... Dani. E chiar un loc mai mic de unde am stat eu. Da, Dani. Ești bucuros, altceva? Dani? Sper, Silent, e fura banii lui Dani? Da. Ce? 50 de năsoși? Da. Mai mult de 50, dar nu mai știu cât, dar sigur 50. Ok, poți să-i returnezi când ieși din închisoare? Nu. Nu, ok, atunci stai 5 ore în închisoare. Ok. Ce? Poți să-i returnezi când ieși din închisoare? Nu. Nu te-am auzit? Nu. Nu te auzi efectiv? Nu. Ok, atunci stai 24 de ore în închisoare. Te întreb încă o dată, poți să-i returnezi? N-am bani, Nociv, n-am bani, vreau să fac o casă, vreau să fac o familie. Dar și ce ai făcut cu banii lui Dani? Ce ai făcut cu banii mei? Sincer? Munca mea de viață. Păcănele. Nu-mi zi la păcănele. Oh my god, no way. No. Ok, Dani, banii tăi s-au dus. O să depui o plângere. Dacă ai dovadă că erau cu adevărat banii tăi, noi o să ți înapoiem ori noi, poliția mai City, ori primăria și pentru asta Silent va avea o amendă de 20 de năsoși mai nou. Ok, sunt mulțumit. O să depun o plângere, Nocivane. O să depun o plângere. Ok. Silent, vrei să zici ceva? Nu. Pa. Ok, pa. Bun. Pa, Silent. Dacă ești, dai un mesaj lui Dani. Caz rezolvat. Dani. Are un caz rezolvat. Dani. Îl am pe telefon, zic că răspunde. Dani. Zic că răspunde, te rog, ești singura mea șansă. Dacă nu răspunde Dani, nu mai evade și rămân aici. Te rog, Dani, răspunde-mi. Dani. Nu răspunde. Fraților, cam asta a fost. Asta a fost încercarea mea de a-l răpi pe Dani și a face 200 de năsoși. Și uite că în viață nu se întâmplă lucrurile așa cum vrei. Eu vă stai să le vedem data viitoare în un episod de MyCity. Și pa, și pa!